Bună ziua! Redacția Observatorul de Nord vine cu o nouă retrospectivă a știrilor din Soroca, în cadrul buletinului săptămânal informativ, Observatorul. Acesta este sumarul ediției de astăzi. Descoperire istorică în cetatea Soroca, arheologii au dat de sistemul medieval de drenaj. Consilierii municipali s-au întrunit în ședință, o parte dintre ei încălcând hotărârea Comisiei Raionale Extraordinare de Sănătate Publică. Se repară unele drumuri din municipiu. Unde este cuibul de luptătoare din Soroca? În fiecare săptămână arheologii din cetatea Soroca vin cu noi și noi descoperiri deosebite. Una dintre cele mai importante se află la adâncimea de 5 metri. De o nouă descoperire deosebită au avut parte în aceste zile arheologii care cercetează subteranele cetății Soroca. Este vorba de sistemul de drenaj al fortăreței, despre a cărei existență arheologii bănuiau, iar acum ajunși la 5 metri adâncime de la nivelul de călcare al cetății Soroca, au dat de urmele sale în una din gurile de lup. În perioada de construcție am determinat mai multe niveluri de ridicare acestei cetăți. Iată aici în stânga avem foarte bine redat un strat de mortar căzut de la pereții în timpul construcției și alt strat, ceea ce indică mai multe etape de construcție, așa cum am mai spus. Cel mai interesant este această talpă, această podea foarte bine amenajată, cu un strat netezit, spunem așa, din mortar, din nisip cu var și surpriza mare că sub această podea a fost descoperit un sistem de drenaj, un sistem de canale care aveau funcționalitatea de a evacua apele subterane din această construcție, pentru că suntem la 5 metri adâncime de la nivelul de călcare actual din cetate și cred că la vreo 3 metri față de nivelul de afară. Ceea ce, dacă am săpa o groapă identică în afara cetății, am dat de apă. Aici este uscat, este un drenaj foarte bine gândit, care străpunge pereții laterali, atât cât am reușit noi să facem măsurări, și sunt o rețea de canale care merg atât sub pereții laterali, cât și de-a lungul acestei construcții, probabil comunicau cu cealaltă groapă de lup, care este puțin mai înspre interiorul cetății. Urmează să le cercetăm, urmează să le degajăm de nămolul depus, au un nămol de până la 40 de centimetri, sunt foarte bine lucrate, cu pereții neteziți, foarte bine amenajați pentru a fi impermeabili. Și dacă suntem la nivelul respectiv și vedeți că este uscat și stăm pe o podea foarte bine amenajată, deci funcționalitatea lor încă este în uz. Camera noastră a fost prima care a filmat vreodată interiorul sistemului medieval de drenaj al cetății Soroca, iar ceea ce vedeți în imagine a fost construit acum vreo 5 secole. Existența sistemului de drenaj al fortificației medievale este un argument în plus că cetatea Soroca nu a fost una construită primitiv, ci bine gândită mai întâi de unul sau mai mulți arhitecți. Acest sistem a fost gândit de arhitecți din start și a fost foarte bine respectate toate cerințele proiectului. Este curios ce am descoperit noi. Inițial, arhitectul a planificat, s-a amenajat această podea, însă mai târziu constructorii au uitat să scoată acest mortar căzut, deci nu erau foarte așa atenți la curățenie după ei, dar asta ne-a ajutat pe noi să depistăm că au fost mai multe niveluri de construcție acestei cetăți, într-o perioadă mai îndelungată. Cel puțin una din gurile de lup de la intrarea în cetate ar putea fi muzeificată, ca turiștii să o poată vedea și admira. Nu va fi acoperită pentru că noi sperăm să fie valorificată, pentru că așa a fost din start. Ea nu este o intervenție mai târzie sau o săpătură clasică arheologică în sol. Noi doar am degajat depunerile care au fost pe parcursul existenței cetății. Ea la o anumită etapă a fost astupată, nu știm din care considerente, însă trebuie pusă în valoare și valorificată, mai ales că e foarte bine construit, are podeaua într-un fel amenajat, e uscat și ce e interesant că aveam și unele inscripții la acest nivel. Iată aici avem o cruce, ar fi să mai zicem malteză, dar probabil este o cruce de pati și sunt asemenea cruci. Am găsit și la nivelul superior, dar asta este interesant pentru că este în zidul cetății și este la nivelul de călcare vechi. Deci de la podea, la o înălțime de om, unde ușor a fost pentru a încrusta această cruce. Urmează să stabilim
să vedem acest simbol când apare și cui aparținut. Amintim că cercetările arheologice au loc în cadrul proiectului Ștefan cel Mare, istorie comună, patrimoniu comun, Soroca Vaslui, finanțat de Uniunea Europeană. Consilierii municipali din Soroca s-au întrunit la 30 septembrie în ședință, în care inițial erau incluse 12 proiecte de decizie pe ordinea de zi. Cu toate că prin hotărârea Comisiei Raionale Extraordinare de Sănătate Publică este obligatorie purtarea măștii de protecție în toate spațiile publice închise, unde aceasta trebuie să acopere atât gura, cât și nasul, o parte dintre consilieri au încălcat deliberat această prevedere. Consilierii municipali s-au întrunit într-o ședință ordinară cu mai multe subiecte la ordinea de zi. Cu toate că prin hotărârea Comisiei Raionale Extraordinare de Sănătate Publică este obligatorie purtarea măștilor de protecție în toate spațiile publice închise, unde aceasta trebuie să acopere atât gura, cât și nasul, o parte dintre consilieri au încălcat deliberat această prevedere în loc să dea exemplu cetățenilor. Primul subiect de pe ordinea de zi modificată a fost cel cu privire la subzona economică liberă. Acest teritoriu a fost ales foarte completat, destul de reușit, fiindcă sunt drumuri de acces, este drum de acces, așa numit drumul de centură. În această zonă se proiectează acum, merge proiectarea unui drum de acces din partea din zona locuibilă, ca să fie mai comod și mai adecvat, ca să vină din partea lucrătorii să fie. Înainte de a prezenta un plan urbanist de a fi aprobat de către consilieri, eu trebuie să treacă avizul cu toate serviciile, sistemele de gaz, telecomunicații, electricitate. În momentul nu sunt avizate partiile necesare, când ne-ați prezentat în comisie, dacă deja este făcut atunci. Poate să răspundă la întrebările noastre? Acum se fac, merg lucrările de proiectare a toate comunicațiilor, gaz, apă. Noi, în paralel, am lansat și licitații privind elaborarea documentației tehnice de proiect pentru infrastructura de bază, apă, canalizare, gaz și electricitate. Deci toate, ca să putem avansa să facem proiectările, bineînțeles că noi ne-am adresat la structurile vizate și ne-au eliberat niște avize de racordare. Deci toate punctele astea, ele există și ele vor fi, ele deja sunt încadrate în planul urbanistic zonal. Cine este pentru? Împotrivă? Abținuți? Unanim. Vă mulțumesc. Întrebarea trecută. Un subiect care a stârnit controverse a fost și cel cu privire la audierea raportului privind executarea bugetului primăriei Soroca pentru primul semestru al anului 2021. Ține de plasament pentru câini vagabonzi. Noi, consilieri de fracțiunea PAS, ne plasat în fața locului. Deci, ce vrem să spunem? Deci, gardul care a fost demolat de la stadion, respectiv s-a construit acest azil. El până la ziua de azi nu funcționează, banii se vând, câinii se prindu prin oraș. Eu cred că e o problemă numărul 1, ține de siguranță populației municipiului. Pași încet vom face lucruri mari, vă asigurăm că Soroca se va dezvolta, dar sunt foarte puține surse bănești, domnul Ghenadia, acuși o să ne argumenteze, fiindcă în suma preconizată niciun azil nu se poate definisar cu suma care s-a preconizat din start. Vreau să zic că întrebarea respectivă, într-adevăr, e foarte dureroasă pentru un început nu a spus-o. Dar, făcând analiză și în țara noastră, avem câteva aziluri de câini. Și, spre exemplu, azilul din Chișinău, pentru întreținerea a 1000 de medenezi, anual se cheltuie mai mult de 7 milioane de lei. Ținând cont că noi avem informații de la specialiști note, că în municipiu sunt undeva peste 100, poate până la 200 de câini medănești, fără stăpân, respectiv putem să facem calcule date. Și deoarece bugetul nostru nu este de vast și de voluminos, am decis de a merge pe etapă. Văd că este 194.000 pentru gardul de la cimitir. Gardul de cimitir. Care cimitir? Cimitirul din partea de la orașului. Înseamnă că vin cu o propunere pentru anul viitor, doamnă primar, viceprimar, de alocat sursă
pentru cimitirul din Bujărăuca, fix aceeași întrebare, gard, poartă, amenajare. Dacă se poate, fiindcă e foarte și foarte urât din partea cetățenului, 30 de ani, oamenii se urcă drept în cimitir, de la dâns și de acasă. Cine este pentru? Împotrivă? Împotrivă? Abținuți? 3. Mulțumim. Consilierii au decis să acorde un premiu unic primarului Lilia Pilipețchi cu prilejul aniversării a 55 de ani, dar pe ultima sută de metri au schimbat motivul premierii. Vă rog foarte mult să excludeți în legătură cu aniversarea 55 de ani și să fie înlocuit pentru succesele în muncă. Pentru dumneavoastră absolut nimic nu se face, vă mergeți cu ochii închiși prin oraș. Vă rog frumos să-i răspund, doamne, și să spun ceva. Da, primarul e vinovat că la nivel mondial este pandemie și cod roșu. Astăzi în toată România, în Europa, și aici primarul e vinovat. Privirea la premiul unic acordat în prilejul aniversării a 55 de ani. Consilierii au decis decorarea unor sportivi și antrenori din Soroca pentru merite deosebite. Să decorăm sportivii și antrenorii din municipiul Soroca, după cum urmează. Solovei Alexandru, pentru locul întâi la campionatul european, locul întâi la campionatul mondial la lupte greco-romane. Sarmanov Maxim, da, locul 3 la campionatul european la o categorie și locul 3 la o altă categorie, tot la lupte greco-romane. Atamaniuc Olivia, locul 3 la campionatul european la basket. Crudu Sergei ca antrenor la basket și Tâmco Sergei, antrenor greco-romane. Aleșii au aprobat regulamentul Centrului de Informare și Servicii pentru Cetățeni și a listei serviciilor prestate de acesta. Proiectele de decizie pot fi accesate pe site-ul primăriei, unde în câteva zile urmează să fie publicate și deciziile. Ședința integrală o puteți vedea și pe portalul euparticip.md. Unul din proiectele aprobate de Consiliul Municipal Soroca a fost și cel cu privire la permisiunea de exploatare a sondelor de la Egoren de către S.A. Regia Apă Canal Soroca. Am încercat să aflăm opiniile pro și contra acestui proiect, dar și argumentele referitoare la subiect de la Valentina Jamba, președinta Asociației Obștești Ecosor, și Mihai Lojoc, administratorul S.A. Regia Apă Canal Soroca. În Egoren se află 11 sonde care au fost de mult construite, parțial a fost folosite pe timpuri când Soroca nu s-a alimenta cu apă de la Aconus. Acum ele sunt de mult conservate, de fapt trebuie să fie și întreținute ca sonde cu rezerve, cum ar fi rezerve de stat. Deci ele nu pot fi utilizate ca apă în cadrul orașului. Noi n-am hotărât să ne conectăm, noi vrem să le pornim un proces tehnologic. Nici că cum apa nu va ajunge în sistem, în rețea. Ea tot o să rămâne tot acolo și în bazinul de acumulare și a fi revărțat în răunis. Vreau să mai adaug că pe data de 28 septembrie 2021 a fost făcută inspecție financiară, este actul unde este stipulat momentul precum că Regia Apă Canal Soroca suportă niște cheltuieli nejustificative referitor la prizele sondele Egoren. În ultimele săptămâni, primăria repară sau asfaltează câteva dintre drumurile din municipiu, cum ar fi strada Muncii, Alexei Matievici sau calea Bălțiului. Unul dintre cel mai problematic drum este în dealul Sorocii. Dar suntem bucuroși să ne faci drumul. Cât am blat noi pe drum să ne facă drumul, uite, atâția ani de zile și nu ne-au făcut și anul ăsta. Iacă suntem tare bucuroși și ne faci și mulțumim de Dumnezeu sănătate și aici cu drumul
și sănătoși, să facă drum și... În deal Sujelui, când le facem n-am drum și pot într-o gradă. Că e tare mușeți săraci. Și nu se hrăniți la vreme, văd că ei săraci flămânți și... Și de canoare asta și mușesc, că doi bărbați mușesc așa mai mult. Azi eu adus mult. Nu, adus mai mult, azi da? Dar doi bărbați tari îi sărăși mușesc. Noi mulțumim tare frumos. Mare, că am să repară drumul, chiar mulțumim primăriei că atâta efort și atâta cheltuială cu noi. Mulți dintre noi nu sunt mulțumiți, care trăiesc mai sus, care au avut una drum bun, clădești ca când se înalță drumul, asta-i să vie la noi. Eu m-am mut cu traiul acolo și să vie în pace, să vadă cum 38 de ani de chin, din nevoie, din spaimă, când plouă, la mine sapa și hârlețul de mână nu chică. Un pacient s-a sinucis sărind duminică de la fereastra Spitalului Raional Soroca. Bărbatul în vârstă de 67 de ani, originar din raionul Dondușeni, s-a aruncat de la etajul 2, fiind unul dintre pacienții internați în secția COVID-19. Sportul este ocupația lor preferată, iar luptele le creează caracterul și le perfecționează feminitatea. Antrenate de bărbați și luptătoare în suflet, acestea sunt elevele școlii sportive pentru copii și juniori din municipiul Soroca. Борьба не только сплетение, не только мускулу игра. Борьба всегда преодоление себя, каким ты был вчера. Где еще можно для опорно-двигательного аппарата, особенно для спины, и найти такое упражнение, чтобы так и развивало координацию и гибкость. Это же здоровье. И поэтому, если брать с точки зрения, конечно, это чисто психологическое. Как женщина, борьба, да там травмы, одно другое. Я вам должен сказать, что футбол по травматизму 5 раз выше, нежели у нас. Era ceva neobișnuit, adică mai zi am intrat, mai zi am văzut așa lupt. Nimic nu s-am să mă ocup cu luptele, dar nu am nimic lupta liber. Am 21 de ani, 4 ani de practic sportul și probabil că prietena mea, adică cu Marina, ne-am învățat într-o școală, am fost chiar într-o grupă. După asta ea prima a venit la sală, dar după un an am intervenit și eu cu acest lucru. Am venit cu ea în prima zi ca să se privesc doar la acest lucru. Deci mi-a intrat foarte mult cum s-a stârnit în sine acest lucru și am început și eu o practică a locului de lucru. După asta, zi cu zi, am început să place mai tare și mai tare și deci am început să mă termin serios de lucrul acesta. Am început la participa la competiții, la campionatele de campionat și cam atât. Tradițiile în lupte feminine în Soroc au apărut aproximativ în 2007, când n-am fost încă director, am avut jumătate salariu la școala raională, la lupte libere. Și am avut o grupă de fete.
vreo 18 fete am strâns prima dată, deci a fost foarte greu cu fetele, fiindcă au alt interes, alte viziuni la sport, la viață și tot așa. Deci, încetșor, încetșor, i-am dus la calea care trebuiește. Deci, dorința la fete să antreneze. Deci, primele 3-4 ani, era rușine, cum se spune, să ieșim cu fetele, fiindcă erau greu. Fetele de la liceu internat sportiv erau mai pregătite, deci și lor era rușine, vedeau că nu pot învinge, nu pot câștiga. Încetșor, treptat, au trecut 5 ani de zile, deci au ajuns fetele la nivel bun, au început a învinge și mai mari fete și fetele de la liceu internat. Alexandru Mățu este unul dintre membrii Comedy Zebra Show și a fost invitat recent la emisiunea Interviu cu Soroceni. Viitor medic cu simțul umorului moștenit de la tata, Alexandru îmbină medicina cu glumele și deocamdată îi reușește. De această dată avem un sorocean așa mai deosebit. Este unul dintre membrii echipei Comedy Zebra Show. Alexandru Mățu, spune. Vă mulțumesc pentru invitație. Chiar nu m-am așteptat că să mă sun dimineața la ora 4 să mă inviți la emisiune, dar... Dorin i-a invitat pe Dumitru, l-a invitat pe Pavel, știu, și ne-am gândit dacă nu te cheam pe tine măcar, seama, măcar noi să te chemăm cei de acasă. Da, cum se spune, după om și emisiune. Medicina ai ales-o de bunăvoie sau părinții au insistat? Nu se poate să spun că părinții au insistat. Că pot să vadă și ei. Da, nu mi-au dat voie părinții să spun așa, mi-a spus că se spui că de bunăvoie. N-ai avut ce faci și chiar ai absolvit din câte am înțeles și deja mergi la rezidentură, da? Multă lume s-a mirat, inclusiv și părinții și eu și oamenii care mă cunosc, am finisat universitatea, mai ales rector, eu. Chiar am văzut că ai și un canal de YouTube, sunt 8 abonați, tocmai cred că 6 membri din Zebra și vreo 2 țin să ceilalți 2. Nu știu, comentariul meu preferat, ăsta e comentariul vieții mele, era prea să un video, cineva a spus așa și asta a fost amuzant, știi, cumva, nu știu, mă rog, spuneți aici, bil. La Sasha? Da, la Sasha și la Sasha mă doare. Te-ai gândit cumva, fiindcă voi în echipă mai sunteți câțiva, ești stomatolog, aveți și alți medici, să vezi ce aici au rămas liber și te duci și tu, ca să aveți un complet întreg de medici în echipa voastră la Comedy Zebra. Da, noi ne-am înțeles că nu luăm fiecare odată și luat ceva, fiindcă în ziua de azi este Eugen care este medic stomatolog, este Pavel care este medic imagist și mai este și Cevârjic Ivan care este medic anesteziolog și reanimatolog. Asistent medical e liber, îmi pare. Asistentul medical e liber, dar pentru asta am făcut 6 ani de medicină și... Dar este un loc foarte important. La mulți oameni este un mecanism de apărare, inclusiv și la mine. Cumva, hai să spunem, de poate puțin oamenii au observat, nu am nas cel mai frumos. E de niște mai urât. Da, adică nu știu care cameră mă filmează, dacă din față e frumos, dacă din lateral. Și cumva îți dai seama, cred că de mic copil, nu, mulți colegi și prieteni de mine, poate credeau că eu nu observ lucrurile astea și tot de fiecare dată îmi spuneau, dar tu ai văzut că astea? Și nu a avut un mecanism de acorare, umorul care glumeam înapoi sau ceva de genul, poate și cumva mă închideam în mine și mă ceam acasă și plângeam și spuneam că mama vreo operație plastic sau ceva. Dar ea că cumva asta m-a ajutat să le dau înapoi un răspuns de multe ori, să mă apăr singur pe mine. TVC-uri erau mereu lupte între bilete, la noi se vindeau mai ceva ca la Liga Campionilor bilete, acolo printre unul cumpăra cu 200, vindea la altul cu 400 și ceva de genul. Business, medicina începe a face business încât la universitate. Da, noi ne învățau. Minim a dus tata cu mașină și ne-a spus că în bazin nu te bași, că tu nu mai te ieși cu pneumonie și nu se poate. Și eu am zis că bun, am închis ușa și când încă se vede mașina, eu de-am mă uitam din bazin cum mașina se duce, adică eu eram acolo, de-am în apă. Țin minte cum sora m-a scăpat din călească când eram în timp. Se vede. Da, de atunci cred că sunt așa. Alina are noroc, ea are 2 doctori personali și cel mai des când eu văd cu minima sună soară, mi înseamnă că ea deja are un simptom ceva nou care încă nu e descris în literatura universală, medicală. Venit el, tata nu-i spunea niciodată bancuri cu prostii. Iar asta eu țin minte mereu, toate bancurile erau cumva... Decente. Da, cu timpul, de-am când s-o mai, când am mai, de-am și eu am 25 de ani, mereu tata câteodată, mai, dar iarăși îi spune ieșiți, adică cumva personal numai mie mi le spune sau... Eu încerc să-i spun lui bancuri. Eu niciodată în viață nu am avut să încerc să-i spun un banc și el să nu-l știe. Asta e întrebarea care eu toată viața încerc să-mi o pun. Cu simțul umorului, omul se naște
sau cu simțul umorului omul devine pe parcurs. Ziarul Observatorul de Nord din această săptămână este gata pentru a ajunge la cititori. Iată ce puteți citi în el. Tableta de vineri scrisă de jurnalistul Victor Cobăsneanu cu titlul Se caută vinovații imaginii strâmbe din oglindă. Elevul liceului teoretic Ion Creangă, Denis Irimia, a câștigat titlul mondial la triatlon forță. În raionul Soroca, în 8 localități, a fost atribuit codul roșu, în 34 localități, codul verde, în 4 localități, codul galben, în 16 localități, codul portocaliu. Dorina Lisnic a fost aleasă în funcția de directoare a grădiniței numărul 7 din Soroca. Interviu cu Serghei Crudu cu titlul Un antrenor poate fi fericit numai atunci când elevii lui au devenit nu doar campionii, dar și oameni. Turnați vin, dar nu uitați de riscul de intoxicare cu dioxid de carbon. Mica publicitate din raionul Soroca, locuri de muncă și multe alte informații utile. Mulțumim că ați fost alături de noi! Dacă aveți subiecte interesante care credeți că pot deveni știri, ne puteți scrie pe pagina de Facebook a Observatorului de Nord. Un sfârșit frumos de săptămână să aveți!